toată lumea, eu sunt Denis, împreună cu un vecin de-al meu, poate un prieten. Ciao. E primul meu video, deci nu mă judecați. Deci o să filmez acum Minecraft cu Un texture pack excelent de șmecher. da, și cu skin-ul meu de pe Robert Infect. Ok. Stai, așa, gata. Stați un pic. Așa, gata. Care era cu spate așa? Hai mă. Hai mă, câine. Jos. Jos, jos, jos. Hai. Eu acum aștept ca Denis să pună primul videoclip să mă abonez prima dată la el. Și Ok, o să-i deci- dau câteva sfaturi. Deci ăsta e Minecraft. Denis, dacă nu ți-ai pornit microfonul și voi te vorbi. Deci cam o să încep așa. Acestea sunt orele. Un scurt videoclip de 10 minute, da, să da. zicem așa, ca să vedem dacă Un vă minut place. și. Vedem dacă vă place și... Dacă vă place, hai că vă mai O să mai dați vedem. un like. Dacă nu vă place, dați un dislike. Nu, cam acestea au fost un mic scurt videoclip. Sper că v-a plăcut. Pa!